Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă emisiune a Dezbaterilor Historia. L-am astăzi invitat pe unul dintre cei mai buni istorici în ceea ce privește istoria aviației, pe domnul Alexandru Armă, autor a numeroase volume legate de istoria aviației românești. Discutăm astăzi despre unul dintre cei mai buni piloți români, despre Constantin Bâzu Cantacuzino, o adevărată legendă în aviația românească, un personaj care și astăzi fascinează o întreagă generație de istorici. Cine este acest Constantin Bâzu Cantacuzino? Bună ziua încă o dată! Pentru cei care sunt pasionați de aviație și nu numai, Bâzu Cantacuzino este practic vârful acestui domeniu la noi în România și nu numai. Dacă vorbim de Bâzu Cantacuzino, vorbim la superlativ. În primul rând, să vorbim de originile sale. El se trage din familia Cantacuzinilor, știți, familie cu puternici origini nobiliare, care a dat țărilor române doi domnitori și înalți dregători, plus în perioada modernă personalități politice, cum este de fapt Gheorghe Grigore Cantacuzino, supranumit și Nababu, care au ocupat numeroase funcții importante în viața politică românească în perioada lui Carol I, apoi tatăl lui Constantin Bâzu Cantacuzino, care este Mihail G. Cantacuzino, la fel o personalitate în viața politică românească. Iar apoi să vorbim despre mama lui Bâzu Cantacuzino, care este de fapt Maria Rosetti Tescani și a cu origini boierești în Moldova. Este cunoscută mai ales sub diminutiv sau numele Maruca și foarte cunoscută în special cu relația pe care a avut-o cu compozitorul George Enescu, care s-a căsătorit în anul 1936 după moartea lui Mihail G. Cantacuzino, tatăl lui Bâzu Cantacuzino. Bâzu Cantacuzino s-a născut la București în 1905, la 11 noiembrie. Copilăria a fost marcată în special de vizitele sau unde se ducea în vacanță la moșia tatălui de la Jilavele din județul Ialomița, unde avea o mare moșie de 1100 de hectare, unde adesea localnicii, țăranii, îl vedeau pe tânărul înalt, care se plimba cu bicicleta pe câmpurile din împrejurime, era o zonă cu lacuri, așa, iar apoi mai târziu și-a petrecut copilăria la Tescani, la Bacău, unde era moșia din partea mamei. Cum ajunge Bâzu să fie pasionat de aviație? Totuși, în prima etapă a vieții lui, practică multe sporturi. Hockey, da. Ajunge chiar în echipa României Naționala României, deci și între... participă și la campionate mondiale de hockey. Da, o să vă explic. Și ciclism. Și ciclism. Deci Bâzu a practicat foarte multe sporturi și pe toate le-a practicat bine, devenind campion sau practicându-l la un nivel înalt. El, deci, și-a terminat, după ce și-a terminat studiile primare la București, apoi a plecat în Elveția, unde a terminat liceul la Geneva în 1923. De aici i-a venit pasiunea pentru hockey și începe să practice acest sport, pe care îl practică cu succes, pentru că între anii 1930-1935 câștigă campionatele României cu echipele Tenis Club București și cu Bragadiu. Apoi Bâzu este atras și de tenis, câștigă campionatul României la tenis în 1932, practică și alte sporturi de iarnă, cum este bobul, dar ulterior este atras de sporturile mecanice, motociclism și automobilism, unde iarăși câștigă numeroase premii, pentru ca începând după anii 1930 să fie atras de lumea aviației. De ce? Pentru că în acea perioadă apar marile raiduri aeriene, meetinguri, iar aviația devine un sport foarte popularizat, care atrage în special tineretul și oamenii cu bani, că trebuiau să ai oarecum ceva bani, cum este și Bâzu, care o să-și cumpere mai multe avioane pe parcursul vieții. Bun, care e primul lui contact cu aviația? Acum nu știu exact, dar știu că începând după anii 30, special anii 1932, este atras de aviație, iar în anul 1933 se înscrie la școala de zbor Mircea Cantacuzino,
unde își obține în vara anului 1933 brevetele de pilot de turism 1 și 2. După ce își obține aceste brevetele, își cumpără un avion Fleet 100G, era un avion de antrenament foarte ușor, manevrabil, cu care face mai multe raiduri în țară în special. Începând în anul 1935, Bâzu este atras către acrobația aeriană pe care începe să o practice, în special apropiat de Constantin Abele și Max Manolescu, doi din oamenii proeminenți al aviației române în perioada interbelică, mari piloți și acrobați în același timp. Iar Bâzu începând în 1935, începe să practice acrobația aeriană, participă la mai multe mitinguri aeriene în România. Mitinguri, de exemplu, sunt câteva mitinguri, cum este unul în toamna anului 1935 la Băneasa, când participă cei mai buni acrobați aerieni din Europa, Frantisek, erau piloți cunoscuți în perioada aceea și care vin și participă la aceste mitinguri. Bâzu face senzație, zboară alături de celebra formație de acrobație Dracii Roșii. Și astăzi o să vă spun o întâmplare foarte interesantă petrecută în toamna anului 1935, când Bâzul s-a antrenat pe aerodromul Băneasa, zburând la joasă înălțime, întors pe spate, foarte aproape de pământ. El este văzut de principele Nicolae, care, îngrozit de acrobațiile pe care le făcea Bâzul, ia contact cu cei de la aerodrom și treabă cine e acest tânăr inconștient care zboară și își riscă viața și cere să fie interzis să mai zboare acolo pe aerodrom. Bine, îi dă o interdicție de 15 zile, după care Bâzu în continuare începe să facă acrobații aeriene. Urmarea acestor acrobații aeriene se înscrie în Lares. Da. În, Haideți să vă spun până la Lares că se întâmplă ceva foarte interesant. Bâzu a avut un proiect foarte ambițios. Acum, bine, nu foarte multă lume știe, dar el a intenționat să facă un zbor în jurul lumii prin care să bată recordul de viteză stabilit de un american, Willie Post, în anul 1933. Pentru a face acest, el începe ideea, începe acest proiect să cristalizează în anul 1935 și începe să strângă bani, există într-adevăr niște subvenții din partea statului, ajutat de o parte din oamenii politici și economici ai vremii, printre care vorbim de viitorul ministru al aerului și marinei Radu Irimescu, de Grigore Cafencu, Crețianu, sunt o groază de persoane care se mobilizează și încep să strângă bani ca să-l ajute pe Bâzu să cumpere un avion performant cu care să facă acest înconjur în jurul lumii, proiect care este chiar patronat de Carol al II-lea. Până la urmă, acest proiect se termină cu un fiasco, pentru că nu din cauza lui Bâzu, în 1936 el se înțelege cu uzinele Renault din Franța și achiziționează un avion Codron Typhoon, un avion bimotor, cu care intenționa să facă acest proiect. Plătește banii chiar înainte de termene la fabrică. Fabrica nu își onorează contractul, deci îi livrează avionul cu două luni mai târziu, iar în toamna anului 1936 Bâzu vine cu acest avion la București, pe care îl prezintă publicului, vine chiar și Carol al II-lea, dar după această dată avionul începe să aibă probleme mari, avea probleme la motoare. Bâzu constată, se întoarce înapoi în Franța în aceeași toamnă, în 1936, să pune chiar benevol la dispoziția fabricilor Renault ca să încerce avionul, care fac o serie de modificări. Avionul este practic, zic ei, pus la punct în anul 1937. Bâzu intenționează iarăși să facă, în vederea marelui raid, intenționează să facă două raiduri. Unul este de la în mai 1937, de la Londra la Cape Town, care iarăși se termină prost, pentru că din cauza problemelor la motoare aterizează în nordul Africii. După aia mai încearcă încă un raid București, Tunis, Paris, București, tot de un raid de viteză, care iarăși nu-l poate termina din cauza acestor probleme al motoarelor avionului. Bâzu se întoarce din nou cu avionul în Franța, urmează un proces lung care, din cauza războiului, nu-l mai finalizează. Și totuși,
urmare a acestei nereușite și acestor nereușite raidurile, ajunge să fie oarecum criticat de presa din România. Da, da, da. Există o campanie împotriva unele ziare, pornesc o campanie împotriva lui Băzu, care îi se reproșează suma mare pentru că l-a primit aproape 7,5 milioane de lei din partea subvențiilor și strângerilor care s-au făcut, practic din partea statului, și se reproșează că acești bani puteau fi cheltuiți în alte scopuri. Băzu cheltuise acești bani și nici nu realizează marele proiecte Raid în jurul lumii, nu din cauza lui, după cum a zis, din cauza problemelor pe care le-a avut cu acest avion Codron, Typhoon, pe care l-a botezat Dacia și care până la urmă s-a dovedit incapabil ca să-și ducă la avionul, să-și ducă la bun sfârșit obiectivul pe care Băzul propusese. Datorită acestui succes și campanie, Băzul intră oarecum într-un cont de umbră și decide, începând cu anul 1937, să înscrie la Lares, datorită lui Grigore Cafencu, care era directorul, viitorul ministru de externe, care era directorul companiei, să înscrie la Lares. Aici, la Lares, Băzu are o activitate prodigioasă, devine în foarte scurt timp unul de cei mai buni piloți ai companiei, face numeroase zboruri, aproape după 2 ani el realizase 3500 de ore de zbor, zburase pe peste 50 de tipuri de avion. Băzu începe să stăpânească și radiografia, existau niște cursuri pentru operatori de bord, pentru radiotelegrafie. Băzu își înțelege toate aceste cursuri, devine un pilot foarte bun, chiar capabil să zboare fără radiotelegrafist. Iar la începutul celui de-al doilea război mondial, găsim pe Băzu în poziția de pilot șef la Lares. Bineînțeles că el este atras foarte mult de aviația de vânătoare. El își obținuse în anul 1935 brevetul de pilot de război la școala de perfecționare de la Buzău, unde chiar a fost lăudat de superiori. Și odată cu începerea celui de-al doilea război mondial, face mai multe cereri să fie mutat la aviația de vânătoare. Lucruri care se întâmplă în anul 1941, după ce România intră în război, când pe 6 iulie este detașat la escadrila 53 de la Mamaia, escadrila care zbura pe avioane Hurricane de proveniență britanică. Aceste avioane au făcut istorie în bătălia Angriei alături de Spitfire. El activează foarte puțin pe front până la data de 19 septembrie, când subsecretarul de stat Gheorghe Jelenița decide să-l mute înapoi la Lares. Totuși are două victorii aeriene. Obține patru victorii, deci prima victorie aeriană obține pe 10 iulie 1941, deci la patru zile de când începuse să activeze pe front, doboară un avion sovietic, obține patru victorii sigure și două probabile. Se pare că ar fi fost mai multe victorii pe care însă Băzu n-a reușit să le omologheze, dar aceste patru victorii sunt sigure, apar înscrise în documente și i-au fost atribuite, alte două probabile. În anul, la sfârșitul anului 1941, face cerere, se întoarce din nou pe front la începutul octombrie, dar în foarte scurt timp se termină campania din Odessa, deci după Basarabia, Odessa, cu cucerirea Odesei, iar unitățile române sunt aduse în țară, inclusiv escadrila 53, iar Băzul este mutat din nou la Lares. Aici e foarte interesant că timp de aproape 2 ani, Băzul activează ca pilot la Lares. Acest Lares, multe din avioane fusese puse la dispoziția aviației militare pentru escadrila de transport. Băzu din nou încearcă să plece pe front, reușește acest lucru abia în mai 1943, după ce face mai multe cereri, inclusiv un memoriu adresat marșalului Antonescu, în care îi spune că vrea să meargă pe front și care aprobă în cele din urmă, se întoarcă pe front la escadrila, la grupul 7 vânătoare, care în acel moment se afla la Kramatorskaya, și trecuse pe avioanele Messerschmitt 109G, avioane foarte bune, de proveniență germană. Băzu ajunge pe front, este detașat la comandant de escadrilă, la escadrila 58. Foarte interesant, pentru că Băzu face trecerea pe aceste avioane practic ușor, imediat, uimindu-i și pe instructorii germani, care au rămas chiar fascinați de Băzu, care nu zburase acest tip de avion, a reușit să-l manevreze. Era un avion foarte greu de pilotat, Messerschmitt 109. Băzu îl stăpânea foarte bine.
După care urmează, că în calitate de comandant al escadrilei 58, urmează o perioadă foarte bună până la sfârșitul lui august 1943, când primește și de reținut ordinul Mihai Viteazu, clasa 3-a, cea mai înaltă distincție pe care putea să o primească un ofițer combatant. El reușește să-și adauge multe victorii, reușind să ajungă la 24 de victorii sigure și vreo 10 omologate. Vine toamna lui anului 1943, Bâzul este iarăși retras, vrea să mute la grupul 9, care înlocuiește acest grup 7 din cauza pierderilor, dar din cauza faptului că se îmbolnăvește, din ce am înțeles de scarlatină, este retras în țară, stă în convalescență până la începutul anului 1944, până în februarie 1944, când este detașat din nou la grupul 7 vânătoare în apărarea teritoriului. Odată cu 4 aprilie, știți, începe campania de bombardamente a aviației americane asupra teritoriului României. Participă, grupul 7 participă la primele confruntări cu aviația americană, după care este mutat pe frontul din Moldova. Începând în mai 1944, Bâzu se întoarce la grupul 9 vânătoare, practic la foștii camarazi cu care luptase, că o parte din piloții veterani ai grupului 7 au trecut în acest grup 9 vânătoare. Și se remarcă iarăși pe frontul din Moldova, știți că deja în primăvara anului 1944 armatele sovietice se aflau pe frontul din Moldova, unde se dau lupte puternice, doboară mai multe avioane, iar pe 18 august 1944 aeronautica română îl pierde pe capitanul aviator Alexandru Șerbănescu, care este practic al doilea as ca victorie din aeronautica română după Bâzu Cantacuzino. Este doborât, era și comandantul grupului 9 vânătoare, este doborât de aviația americană pe 18 august 1944. După care Bâzu preia comanda grupului 9 vânătoare. Ajungem la un moment foarte important. 23 august 1944, Bâzu Cantacuzino va primi o serie de misiuni secrete. O să te rog să le detalezi, pentru că sunt puțin cunoscute și puțin studiate în istoriografia românească. Da. Deci, după cum am zis, pe 18 august, Bâzu preia comanda grupului 9 vânătoare, care era practic vârful de lance al aeronauticii regale române, un grup care închega toți cei mai buni piloți de vânătoare români. Trebuie să spun că până la acea dată grupul a suferit pierderi importante în luptele cu aviația americană, rămăsese doar cu câțiva piloți. După în noaptea de 23-24 august, grupul 9 este surprins pe un aerodrom la Cioara Doicești împreună cu unitățile germane. Datorită lui Bâzu, care reușește cu tact, grupul pleacă de pe acel aerodrom, pentru că relațiile între piloții români și germani devenise foarte încordate, riscând chiar să iasă confruntări. Bâzu părăsește cu piloții disponibili grupul, unitatea germană, și aterizează la Popești-le-Ordeni. Aici, în câteva zile, participă, începând cu data de 25 august, participă la luptele pentru apărarea capitalei, reușind să doboare chiar 3 bombardiere germane deasupra Bucureștiului. Pe 27 august se întâmplă un eveniment foarte important, puțin cunoscut, nu toată lumea știe ce s-a întâmplat. După întoarcerea armelor, în România se aflau aproximativ 1100 de prizonieri americani și britanici capturați în urma raidelor din 1943 și 1944. Americanii vreau în cel mai scurt timp să contacteze forța 15 aeriană, adică unitățile din sudul Italiei, care să trimită avioane și să-i repatrieze înainte ca rușii să vină în România și care ar fi putut să-i ia prizonieri. Folosească chiar ca monedă de schimb, din ce am înțeles. Bâzu se implică în această misiune. Pe 27 august realizează un zbor temerar la bordul unui avion Messerschmitt 109G, care e un avion de vânătoare. Scoade aparatura și îl bagă în fuselajul avionului pe locotenent colonel James Gunn, care era practic ofițerul cu cel mai mare grad dintre prizonierii americani, și pe care, după un zbor temerar deasupra Balcanilor, trebuie spus că acea zonă, era acea teritoriu controlat de aviația germană, deci exista riscul să fie doborât, zboară la înaltă înălțime, ajunge la bazele din sudul Italiei, de la Foggia, aterizează pe un aerodrom acolo, iarăși produce surpriză, pentru că putea fi doborât de aviația americană, care vedea un avion Messerschmitt, credeau că este un avion inamic. Ei reușiseră să deseneze pe fuselajul avionului în drapel american, cu chiu cu vai, americanii realizează că este un avion amic și îl lasă să aterizeze. Evident, produce stupoare acolo, vă dați seama, un pilot român aterizând în fuselaj cu un aviator american și cu grad mare.
Iar Bâzu acolo, împreună cu comandanții americani, cu cei responsabili americani, pun la cale acest plan care se va numi Operațiunea Reunion și prin care aviația americană din sudul Italiei reușește în numai câteva zile să-și repatrieze prizonierii în România. O să detaliez ce s-a întâmplat. Bâzu hotărăște ca împreună cu doi aviatori americani să întoarcă la Popești de Ordeni, să vadă dacă aerodromul este sigur. Și acești piloți americani trebuiau apoi să întoarcă în Statele Unite, în sudul Italiei, de unde erau trimise mai multe bombardiere B-17, care trebuiau să ajungă la Popești de Ordeni și să îmbarce acești aviatori care trebuiau să întoarcă în sudul Italiei. Eu am găsit niște mărturii foarte interesante, inclusiv la piloți americani. E un pilot american care povestește ce s-a întâmplat cu Bâzu în acele zile. Iar ceea ce este foarte interesant este că Bâzu îi cere permisiunea unui aviator american să încerce avionul Mustang cu care trebuia să întoarcă România, pentru că avionul lui a fost încercat de piloții americani și distrus avionul Messerschmitt. Iar piloții americani rămân surprinși de faptul că Bâzu, care nu zboarase în viața lui acest tip de avion, reușește să zboare cu el ca și cum ar fi zburat de foarte mult timp. Face o impresie foarte bună aviatorilor americani, care îl descrie ca un om cu o atitudine de gentleman, vorbea foarte bine engleză, deci îi impresionează pur și simplu. Iar în timpul zborului, el este însoțit de două avioane americane, de doi aviatori americani, zburând în formație, care primesc ordin ca, dacă vă dați seama că erau totuși suspiciunea asta ca să nu cumva să fie o cursă, dacă el face vreo manevră să fie doborât. Iar în timpul zborului, după cum povestește un aviator american, Bâzu, care zbura în formație cu ei, iese din formație, dar foarte rapid, și încearcă mitralierele la avion, adică trage o rafală cu avionul Mustang, după care vine imediat în formație. Americanii au fost foarte surprinși că n-au avut timp să reacționeze și n-au înțeles ce a vrut să facă Bâzu. Ei au explicat că, de fapt, Bâzu a vrut să vadă dacă în caz că sunt atacați, dacă are avionul armat. Aterizează la București, piloții americani se torc înapoi în sudul Italiei, trimit acele avioane, operațiunea Reunion, care durează mai multe zile, și până la începutul lui septembrie, americanii reușesc să-și ia toți prizonierii din România înainte ca trupele sovietice să intre în București. Și această operațiune, care s-a numit Operațiunea Reunion, este până la urmă meritul lui Bâzu Cantacuzino. 23 august România întoarce armele, devine acum aliată cu Uniunea Sovietică și cu Națiunile Unite. Ce se întâmplă cu Bâzu? Bâzu, după aceste acțiuni pe care le-a întreprins, ca să zicem așa, scop diplomatic, începând cu toamna anului 1944, se întoarce la comanda grupului 9 Vânătoare, cu care luptă până la sfârșitul războiului, până ajung în Ceoslovacia. Mai obține câteva victorii. Ultima victorie pe care o obține este pe 25 februarie, când doboară un avion german, dar este la rândul său lovit și aterizează forțat în linii inamice, dar își pierde și cu echipierul, pe unul din veteranii grupului 9 Vânătoare, pe Traian Drăjan, și se pare că acești piloți au fost doborâți de un as, și Bâzu și Drăjan au fost doborâți, de fapt sunt sigur că am găsit mărturie, doborâți de un as german care a fost chiar instructor la piloții români în Tiraspol în 1943, de Helmut Liefert, care povestește în amintirile sale cum exact în acea zi din februarie a doborât două avioane românești, le-a recunoscut și zice că probabil au fost unii din piloții cu care i-a antrenat și i-a instruit și cu care a luptat pe frontul de est. După terminarea războiului, pentru Bâzu vin norii negri. Pentru o scurtă perioadă el, hai să zicem așa, intră în atenția lui Anna Pauker, pentru că în 1945, ca pilot la Lares, ulterior se va transforma în Tars, așa, o transportă pe Anna Pauker la Paris, la o conferință, era o conferință a femeilor din socialiste, iar există o mărturie de la o Mariana Drăgescu, o aviatoare, că Bâzu a fost văzut zărit în timp ce se îmbarca pe aerodrom, mergând la braț cu Anna Pauker. Se pare că a existat o simpatie din partea Annei Pauker față de Bâzu, pentru că Bâzu a fost invitat apoi la o
la un dineu, la o conferință pe care a avut-o Ana Paucăr și ea, care ar fi spus că poate să conteze pe sprijinul ei. Dar deja Băzul avea probleme foarte mari financiare, veniseră comuniștii care naționalizau tot, el fiind de originale, avea multe moșii, deja pierduse o parte din moșii, nu prea mai avea surse de venit. Cariera sa de pilot la Tars era deja sub semnul întrebării, pentru că deja foarte mulți piloți fugiseră din țară, erau acești piloți evazioniști, iar Băzu, datorită faptului că avea origini aristocratice și zburase și pe frontul de luptase pe frontul de împotriva aviației sovietice, a fost luată în vizor de autoritățile comuniste. Ai publicat un volum extrem de interesant, denumit Constantin Băzu Cantacuzino, Prințul Înălțimilor, la editura Vremea, și un album fotografic de excepție. Și la final ai publicat și o poză cu mormântul lui Băzu Cantacuzino, da, care a fost identificat în anul 1984. Da, cartea am scris-o împreună cu domnul Dan Antoniu. Dânsul deține foarte multe din fotografiile personale ale lui Băzu Cantacuzino. Această fotografie este făcută de un aviator român în anul 1984. Hai să vă spun pe scurt ce s-a întâmplat, cum a ajuns Băzu în Spania, pentru că el este... Exact, este, cum a plecat este, din România și a ajuns. Băzu este mormântat în Spania, la cimitirul de altor religii, de altă cimitirul altor religii decât cea catolică de la Madrid. Deci, după ce s-a terminat războiul, Băzu a intrat la Tars, a urmat o perioadă grea, chiar fiind reținut a mai face zboruri internaționale, dar în anul 1948, în ianuarie 1948, se ivește o ocazie, pentru că nu existau piloți disponibili, Băzu primește în ultimul moment șansa de a face o cursă externă la Milano, unde aterizează, iar a doua zi le trimite o telegramă celălalt Tars spunând că nu se mai întoarce. De la Milano, Băzu stă o perioadă foarte scurtă în Italia, se mută la Roma. De la Roma pleacă la Paris, unde se afla mama lui și sora și fosta lui soție, a treia soție, Nadia Hujnir-Herescu, cu care s-a căsătorit în 1945. Din Franța, el încearcă să-și câștige existența, devine foarte greu, vrea să-și cumpere un avion, nu poate, pentru că vrea să facă în continuare acrobația aeriană. Pleacă în Spania în 1949, unde s-avrau niște verde ai lui din ramura Sturza Mavrocordat. Este ajutat acolo, începe să lucreze ca pilot utilitar, stropea culturi agricole pentru o companie, din câte am înțeles, americană. Se prietenește cu foarte mulți americani, intră în aeroclubul Regal Spaniol, iar foarte interesant, în anul 1951, cu ajutorul acestui aeroclub, reușește să-și achiziționeze un avion Buker Jugmeister, un avion foarte bun de acrobație, cu care începe să facă acrobație aeriană, participând la mai multe meeting-uri internaționale, la Paris, la Londra, la Madrid, și unde își câștigă notorietatea. Din păcate, în primăvara anului 1958, Băzu se îmbolnăvește de ulcer, suferea de ulcer, face o hemoragie, este internat la un spital privat din Madrid, operat, îi se face o dezecție gastrică, dar aparent starea apare bună, după câteva zile se deteriorează, Băzu face febră, hemoragii, toată comunitatea de aviatori din Spania se mobilizează să-l ajute pe Băzu, donează sânge, dar din păcate acesta se stinge din viață la 26 mai 1958, fiind înmormântat, după cum v-am spus, în acel cimitir din Madrid. Ce trebuie să știe românul de rând despre aviatorul Constantin Băzu Cantacuzino? În primul rând, Băzu Cantacuzino este asul aviației române de vânătoare. Nu numai din al doilea război mondial, este asul aviației române de vânătoare, pilot cu 63 de victorii aeriene, și omologate și neomologate, și foarte important, sunt piloții americani, are practic mai multe victorii decât piloții americani sau ruși din al doilea război mondial. Nemții au avut, aviația germană a avut cu piloți cu foarte multe victorii, dar americani și rușii nu au atâtea victorii cât are Băzu Cantacuzino, care a luptat, trebuie spus, împotriva aviației sovietice, împotriva aviației americane și împotriva aviației germane, adică practic celor mai mari putere nautice din al doilea război mondial. Personalitatea lui a fost descoperită după anul 1990, când s-au redescoperite după anul 1990. S-a scris, dar în continuare rămâne un personaj misterios. Da, într-adevăr, sunt
Să știu foarte multe despre Băzu, dar într-adevăr rămân și multe necunoscute. Viața lui, eu am studiat și viața lui, s-au întâmplat atât de multe și a făcut atât de multe acest om, încât uneori ți-e greu să contorizezi totul. În anii, în perioada interbelică, îl găseai, făcea diferite raiduri. Azi îl găseai la București, mâine îl găseai la Paris, după aia zbura la Milano, după aia îl găseai în altă țară sau în alt oraș. Avea multe proiecte, v-am zis, a făcut sporturi, cam toate sporturile ce se puteau practica atunci și le-a făcut foarte bine. Deci Băzu este cunoscut atât în hockey, este cunoscut în tenis, este cunoscut în sporturile cu motor, motociclism, automobilism, aviație și după război, într-adevăr, memoria a fost păstrată în special de foștii combatanți care l-au cunoscut, în special generalul Ion Dobran, care trăiește și astăzi și care a avut bucuria să-l aibă naș de cununie în anul 1946 pe Băzu Cantacuzino și pe soția lui Nadia Cujnir Herescu și care în jurnalul lui spune multe lucruri interesante despre asul aviației române de vânătoare. Alexandru, îți mulțumesc foarte mult pentru participarea la emisiunea. A fost o adevărată încântare să te ascult și sper că mulțumesc. Și pentru telespectatori. Mulțumesc și... Telespectatorilor noștri le spun că în continuare pe piață și la chioșcuri există revista Historia Specială, numărul dedicat împlinirea 100 de ani de la intrarea armatei române în Budapesta și de săptămâna viitoare la toate chioșcurile și centrele de distribuție a presei, noul număr al revistei Historia, dedicat prezenței cavalerilor teutoni în țara Bârsei. 15 ani cât au stat cavalerii teutoni în țara Bârsei au lăsat o amprentă adâncă asupra acelor locuri și o istorie mai puțin știută. Vă mulțumesc foarte mult pentru faptul că ne-ați urmărit și vă aștept săptămâna viitoare la o nouă emisiune a Dezbaterilor Historia. La revedere!